Cea mai mare notă din concurs la Bârnă. Cum ți s-a părut evoluția? N-a fost o evoluție chiar așa de bună. Asta este ca un fel de verificare pentru mine și sper ca la mondiale să mai lucrez și să-mi fac evoluția care îmi place mie și care trebuie să fac. Crezi că la mondiale vei obține vreo medalie la Bârnă cât și la sol? Eu îmi doresc foarte mult 2 medalii de aur, dar dacă nu se poate una de aur, cel puțin pentru Bârnă mi-o doresc și sper să fie așa cum vreau. Te așteptai ca la acest concurs să iasă înaintea ta Sandra Izbașa la sol? Mă așteptam pentru că am o durere foarte mare de genunchi și în al doilea rând nici n-am făcut solul așa cum trebuie, l-am făcut ușurat. Și pentru mondiale o să mă pregătesc și să-l fac așa cum vreau și să arăt lumii că de fapt eu sunt aia prima. Deci să înțelegem că solul tău este nou și până la mondiale vei mai avea timp să mai lucrezi la el. Bineînțeles, solul este nou, de fapt muzica este nouă, artistica. Elementele deocamdată n-au fost noi, dar nu le-am putut face cum trebuie, nu le-am putut face pe toate. Am schimbat 1080 cu 7D din cauza durerii de genunchi și la mondiale voi încerca să pregătesc un dublu întins care vreau să-l bag pe prima linie. Noi îți dorim mult succes și în primul rând multă sănătate la mondiale. Mersi, să fie!